Salutare lume, eu sunt Bici și bine am găsit la un nou episod. A treia oară când a patra, încep să filmez episodul ăsta. Nu mă întrebați ce am făcut în celelalte episoade, am găsit 2 diamante, din care am făcut un enchant de acolo, a fost făcut legit. Și am mai făcut un portal spre Nether. Și eu caut mâncare ca disperată. Căci eu nu are. Deci o să fac încă pâine. Am făcut monetă pâine. Și am găsit... Oh my god, îmi vine să tâmpesc. Deci, în episodul trecut am omorât... Deci mă pregăteam să știți. Și... Nu mă întreba de ce am gândit după. Nu a fost un rage. Așa. Deci, am găsit... Ce vedeți cu asta? Un morcov. Și mă gândesc, am împărțit grădina asta așa, bine că am făcut o numără. Și aici fac morcovi și aici grâu. Credeți-mă, a fost făcut totul legit, n-am dat picioarele. Că am iară. Deci iară. Oh my fucking serious me. Oh my god. Și vreau să-mi duc înainte de la este un sopă. Încă nu vreau să-l bag pe gât. Ok, încă nu, pentru că am pus-o pe dacă nu mă înșel de 3. Haide, băților. Doamne, de să mă duc undeva fain. Doamne, să mă duc undeva fain. Aia cu diamantele chiar au fost exagerată. Stați să zic că mă merge filmul meu. Asta să se că lag. Bă, îi... Scuze-mă, bă. Nu știu de ce am zis. Lagul de Nether acum. Oh my god. Iai, mamă. Frate, verișor, copil de sacră de mea familie care... My god. Oh, iai, mamă, frate, doamne, ce fain m-a spawnat. Fix lângă un Nether, frate. Și nu mă duc să-l explorez în episodul de astăzi. Pentru că, uitați, nu sunt bine echipat, am venit doar să văd ce-i Nether. Și chiar mă rugam să fie un Nether foarte prin apropiere și prea în apropiere. Ce bine m-a spawnat. Să fac... Oh my god, mi-e frică să pierd nivelul ăsta. O să fac o armură. Este în episodul 10. Cred că o să mă duc. Și în episodul 5, da. Am spus în episodul... da, ăsta e episodul 6. În episodul 5 am lăsat mapa la download. Așa. Oh my god. Oh my god. Deci... Asta, crede-mă, a fost făcută legit. Deci mă luați, mă, dacă făceam aia. Și dacă făceam portalul cu nu știu câte cuburi în spate, sau în față, în spate, da, mă spawna fix în ăla. Oh, Doamne, noroc pur. Să nu zic, am filtrul la mine. Noroc, Doamne. Ce tare a fost asta. Cel mai tare lucru. Hai, mamă. Deci, tot a fost făcut acum alege-mă credit. Iau ceva Nether Quartz, pentru că arată cool. Cool, așa, cool. Mai ales. Și mai ales fac level destul de repede cu quartzul ăsta. M-am pus pe Peaceful dintr-o motivare mai mare.
Să vedem ce e pe aici. Să fac aici un screen așa. Nu vreau să mă duc foarte mult. Doar pune aici. Pe câteva mii de episoade, sute. Nu o să mai fie. Bun. Asta eram de aici. Nu vreau să mai fie aici. Și imediat de aici. Nu mai duc. Nu vreau să găsesc blazer încă. Cu toate că așa. Dar nu vreau să caut, asta zic. Ce-mi plac astea cum se spawnează, adică super, oh my god, super overpower. Dar stați liniștiți să spui peaceful. Ce bine, m-am pus pe peaceful, nu m-am întrebat de ce. Motiv foarte, și nu vreau să mă scot cât o zi pe aici. O să vizitați liniștiți și Nether pe normal. Dar acum nu sunt foarte bine echipat și asta nu înseamnă trișat, pentru că e o opțiune și o dificultate care, cum vrei tu să pui. Deci, nu. Bate cineva la ușă. Și cred că o să pun o pauză. Și cred că nu mai știu să ies. Și îmi bag picioarele. Deci chiar m-am pierdut. Oh, nu, am ieșit pe cealaltă parte iar. Să văd. Da, am ieșit bine. Și că nu știu unde mi-e portarul. Frumos. Merge. Bun, deci Netherwart. Un depozit de cobblestone. Oh, un cave! Ai cu peșteri, ce puțin. Nu-i foarte mare. Da. Glowstone nu arată super. Mai ales cu o textură. Și vreau să mă... nu știu dacă sunt foarte sigur, dar cred că să mă pun în texture patch. Oh my god, nu mai pot să fac cu asta. Am 47 de ăsta. Nu mai știam că să spun. De asta Glowstone. Și mai demult când eram la Minecraft, deci știam de redstone cum merge așa. Știți cum știți voi cum merge. Asta, și crea, și ieri mi puneam română că mi puneam și română. Sau, nu, un prieten mi-a spus să-mi pun română, să vadă, să zic asta și am văzut că e prea străcitor. Se traducea în română. Și am zis, e ca ăla redstone și merge așa un fel de linie ca aproape străcitor și a făcut level 25. Am un level foarte fain. Aproape un stack de... Asta cred că o să fac o construcție prin chestia asta. Dar o să necesite foarte mulți. Un râu de lavă. Sau bine zis un ocean de lavă. Ca un râu. Un râu e bine, e râu. E apă părugătoare. Și lava nu e apă părugătoare. De ce mai plec Nether? Vă zic eu. Știți câte frame-uri am? Am 60 de frame-uri. Bine, jucam înainte cu 60 de frame-uri în Nether. Și uitați ce setări am. Farm, Vicingo, deci
full grafic. Deci se vede că merge bine. Am descoperit și mare probleme de genul 27 level. Să nu uităm. Level 27. Mă zici că nu filmez. Cum merge? Level 27, frumos. Foarte, foarte frumos. Timpul pe sfârșit mai 1 minut de filmat. Netherul ăsta e foarte frumos, deci... Ascultăm. Nu stec și de ușa să vă... Și pe lângă fac XP, chestiile astea arată destul de frumos, cum am mai spus. Să ne întoarcem înapoi în Overworld. Și m-am gândit și să pun niște întrebări. Vreau să pun o întrebare. Asta sună cam așa. Vreau să pun o mică, mare întrebare. Oare, dacă un Nether mai fac un alt portal, o să mă dea în alt Overworld? Oare? Gândesc așa. Să locuiesc cobblestone ăsta cu glowstone. Ce fain. Deci... O să și luăm de pe aici. Să aduc cele 12 minute, v-am spus. Să se ducă repede. Deci, lume, nu uitați un like dacă v-a plăcut, un coment dacă vreți să spuneți ceva, un subscribe. Dacă vreți să știți cu ce mai fac eu pe acest canal. Eu am fost Beats și ne vedem în episodul următor. Bye bye! Lumea!